Salut dragii mei, salut întreaga familie GT Sport, vă salut pe toți copiii, salut părinții, membrii ai clubului nostru. Sper că toată lumea este ok, sper că toată lumea este sănătoasă și m-am gândit împreună cu colegii mei să facem o mică prezentare, pentru că se pare că vacanța noastră se va prelungi datorită problemelor create de acest virus la nivel mondial. Și ca să nu pierdem din pregătirea noastră și din tot ceea ce am acumulat până acum, m-am gândit să vă prezint și nu live, pentru că în primul rând mă adresez părinților acum, pentru că copilașii noștri sunt totuși la o vârstă destul de fragedă și este foarte greu să urmărească să țină pasul live, sau mai bine zis în direct, cu exercițiile și cu tot ceea ce vreau eu să le propun astăzi. M-am gândit să mă înregistrez, să fac 2-3 exerciții, 2-3 mișcări, 2-3 scheme, să spunem așa, legate de pregătirea tehnică a copiilor, plus 2-3 exerciții din punct de vedere, vedeți că sunt cu cățelușii mei aici la baza sportivă, din punct de vedere fizic, să-i menținem cu un tonus bun. Pentru că este, cum am spus, este normal ca ei să-și păstreze acest tonus, atât fizic cât și mental, să-și mențină sănătatea și, de ce nu, atunci când ne vom reîntâlni, și sper din tot sufletul ca acest lucru să fie cât de curând, să fie toți la un nivel apropiat cerințelor care vor fi la momentul respectiv. Astfel am să vă prezint două antrenamente. Eu mai mult o să fac niște demonstrații, o să prezint fiecare exercițiu detaliat cu ceea ce aveți de făcut, atât fizic cât și tehnic, și împreună cu părinții voștri acasă, dragii mei copii, care sper ca părinții, și este normal să ne facem timp pentru copiii noștri, să vă ajute, pentru că este nevoie și de ajutorul părinților voștri, să puneți în practică ceea ce vă voi arăta aici. O să vă spun și numărul de repetări pentru fiecare exercițiu în sine, pentru fiecare mișcare în sine. Da, nu sunt lucruri grele, sunt lucruri destul de simple pe care le-am mai făcut la antrenamente și care eu cred că vă vor face plăcere și, de ce nu, după ce vă faceți fiecare antrenamentele acasă, poate reușiți să puneți pe grupul nostru GT Sport o filmare cu ceea ce ați făcut, cu o fracțiune o frântură din părțile care le-ați lucrat, și de ce nu să încercăm să facem un filmuleț, să-l punem pe Facebook-ul clubului nostru și să ne bucurăm împreună de el, da? Acestea fiind spuse, în 10 secunde o să dăm drumul la prima serie de exerciții. Vă doresc multă sănătate și să trecem la treabă! Am să las mingea aici pentru început, da? V-am spus, începem. Primul antrenament este cel de ordin fizic. Da, sunt lucruri simple, v-am zis, părinți, v-aș ruga din suflet să vă ajutați copiii în tot ceea ce vor întreprinde ei, în curte, în casă, pentru că sunt exerciții în care n-ai nevoie de un spațiu foarte mare. Eu o să folosesc materialele noastre de antrenament, voi în schimb acasă puteți folosi o sticlă de apă de plastic, tot felul de cutii, tot felul de obstacole găsiți. Mă gândesc că fiecare din voi să facem tot posibilul să găsim lucruri de care să ne folosim și care să ne ajute în organizarea acestui antrenament. Tocmai de aia v-am spus, nu este nimic live, este tot înregistrat, ca să aveți și voi timpul necesar la dispoziție să vă pregătiți dinainte, da? Bun, pentru antrenamentul fizic, da, dacă aveți curte sau nu aveți curte, eu sunt cu Bubu și cu Maia, cu cățelușii mei aici, care își fac de lucru tot timpul pe lângă mine, da? Începem cu o alergare ușoară, dacă aveți curte, vreo 3-4 minute, alergare ușoară, da? E foarte important să avem postura corectă, da? Ne uităm tot timpul,
spatele drept, privirea înainte, brațele le mișcăm pe lângă corp, undeva la 3-4 minute de alergare ușoară, dacă suntem în casă, da, și pe loc, exact cum fac eu acum. Mișcăm, ridicăm brațele, braț picior opus, brațele tot timpul se miște pe lângă corp pentru o coordonare mai bună, da? Bun. Din alergarea aceea ușoară, da, putem începe să rotim câte un braț alternativ, dreptul, da? Înainte, apoi stângul, de 4-5 ori brațul drept, de 4-5 ori brațul stâng înainte, da? Scuturăm tot timpul din deplasare ușoară sau pe loc, exact cum fac eu. Bun, după aceea înapoi, este o încălzire dinamică din mișcare, înapoi de 4-5 ori brațul drept, înapoi de 4-5 ori brațul stâng, da? După care continuăm alergarea ușoară. Eu v-am spus, la mine aici sunt niște frânturi. E important ca voi să țineți cont de timpii care vi transmit, da? V-am spus, o alergare ușoară de 3-4 minute, după aceea începem rotirea brațelor. Terminați, mă! Apoi, da, mă întorc un pic în lateral să mă vedeți. O alergare, din alergare normal, da? Începem să ridicăm genunchii sus, poziția spatelui drept, vedeți, brațele se mișcă tot timpul pe lângă corp. E foarte, foarte important acest lucru. Da? 10 secunde, 12 secunde, 10 metri, da? Alergarea cu genunchii sus. Apoi, din nou scuturăm din deplasare ușoară și urmează lovirea cezutei cu călcâiele, la fel 10-12 secunde. Da? Corpul puțin aplecat în față, da? Bun. Scuturăm, scuturăm, scuturăm. Vedeți în continuu, da? O încălzire, v-am spus, dinamică, mișcare continuă. Scuturăm brațele, scuturăm picioarele. Da? Apoi, din alergare ușoară, facem o genoflexiune. Mai facem una, da? Alergăm 2 metri sau alergăm 2 secunde. O genoflexiune până ajungem la 8-10 genoflexiuni, da? Copii, respirăm tot timpul, tragem aer pe nas, expirăm pe guriță. Bun. După aceea, după ce am terminat cu exercițiile acestea din mișcare, da? Dăm drumul la încălzirea statică, în care să încălzim mult mai bine segmentele corpului. Dăm drumul capul, spatele drept, copii, da? Vedem, spatele drept, tot timpul capul, stânga, dreapta, în spate, în față. Rotiri ușoare de 3-4 ori pe stânga, de 3-4 ori spre dreapta. Foarte bine, bun. Apoi, picioarele puțin depărtate, spatele drept, ambele brațe rotite în față 5-6 ori, la fel de 5-6 ori în spate. Bun. Scuturăm bine. Scuturăm bine. V-am spus, acesta este un antrenament fizic care n-ar trebui să dureze mai mult de 20-25 de minute în total la voi, sau să zic o jumătate de oră. Bun, după aceea spatele drept, da? Rotim trunchiul, privirea după braț, stânga-dreapta, brațele, vedeți, da? La nivelul umerilor. Răsucesc trunchiul, mă uit după brațul dinapoi. 6 spre dreapta, 6 spre stânga. După ce am încălzit bine, scutur tot timpul. E foarte importantă respirația, țineți minte ce vă spun. Inspirăm pe nas, expirăm pe gură. Apoi brațele, picioarele depărtate la nivelul umerilor, brațele în șolduri și rotim bazinul, da? Trunchiul. Da? 6 spre dreapta, 6 spre stânga. Încercăm tot timpul spatele, da? Vă uitați la mine să fie drept, dar nu stau aplicat aici, spatele drept, rotim doar trunchiul. Scuturăm, scuturăm bine, scuturăm bine, scuturăm bine. Exercițiul vostru, unul din preferate, da? Picioarele puțin mai apropiate, îndoim genunchii, mâna pe genunchi, privirea înainte, spatele drept și rotim genunchii, da? Lăsăm fundulețul jos și rotim genunchii în interior, da? În exterior, spre stânga, spre dreapta, spre stânga, spre dreapta, spre stânga, spre dreapta, da? Scuturăm foarte bine, trecem la gleznă, șurubul, da? Vârful în pământ, rotim bine glezna,
Rotim bine de tot. Lăsăm piciorul puțin moale, da, să aibă flexibilitate. Bravo copilaș. Acum, următorul exercițiu. Depărtăm bine picioarele acum, da, fiecare cam cât poate. Nu până dăm drumul la șpargat ca și Mara, da? Doar ca să avem o unghi mai mare, o deschidere mai mare către sol. Și apoi aplecăm spre glezne. Genunchii, foarte important, genunchi întinși. Da, ne aplecăm, genunchi întinși. Genunchi întinși. Genunchi întinși, da, ridicăm. Până prindem apoi gleznele, da? Privirea în față, copii, asta e foarte important, privirea în față, mobilitate bună, ca să putem avea coordonare bună, da? Mai ridicăm înapoi în picioare, scuturăm, apoi la fel depărtăm și dăm drumul la fandări laterale, da? Mă întorc și din lateral să mă vedeți, poziția asta. Încă o dată vă spun, nu stăm aplecați aici, spatele drept, pe dreptul, pe stângul, pe dreptul, pe stângul, da? Uitați la mine, pe dreptul, pe stângul, pe dreptul. Ne putem ajuta și de braț, dar important, prăbia să fie în sus, privirea în față, da? Dreptul, stângul, da? 4-5 într-o parte, 4-5 în alta. Scuturăm brațele, scuturăm picioarele. Fandări frontale, da? În față. Pe dreptul, spatele drept, vedeți, mâinile pe genunchi. Piciorul, mă întorc să mă vedeți, piciorul din spate cât mai întins. Bun, schimbăm piciorul. Spatele drept, copii. Bun, 5-6 flexii ușoare pe dreptul, 5-6 flexii ușoare pe stângul. Putem încălzi și încheietura brațelor. Da? Încălzim și încheietura brațelor. Bine de tot. Mâna moale, mâna moale. Bun copii, și acum, ca un exercițiu care să preceadă, care urmează încălzire și va precede părții specifice, avem următoarele. Bun, după cum v-am spus, copii, da? Luăm de acasă orice avem, în curte, în casă, v-am spus și sticle de plastic pline cu apă, le umplem cu apă, să le avem ca suport, da? Le fixăm undeva la 5 metri între ele, da? Și dacă vă aduceți aminte, deci 5 metri distanța, da? Între cele două jaloane, da? Dacă vă aduceți aminte, am mai făcut exercițiul ăsta, noi îl făceam sub formă de concurs, da? Fiecare plecăm, avem undeva la 6 sprinturi scurte de 5 metri cu fața și cu spatele, da? Aș avea nevoie de părinți aici să fie lângă voi pentru a vă da un semnal, da? Deci să vă dea un semnal, ori fluier, ori bătaia din palme, voi mergeți, da, la capăt aici și la semnal din joc de gleznă, da? Dați-mi mie semnalul, vă rog. Da? Sprint, ocolesc, mă retrag cu spatele. Respir, dar vreau sprint, copii. Asta în viteză, că deja suntem încălziți, da? Sprint, da? Primul a fost din joc de glezne din picioare. Al doilea, cu spatele, joc de glezne, aștept semnalul. Da? Mă întorc în viteză, corpul jos, când mă retrag cu spatele. Din viteză înapoi, respir. Facem pauză de 15-20 de secunde între sprinturi, să putem să respirăm, să ne revenim, da? Ne plimbăm, avem o odihnă activă. A fost al doilea, da? Al treilea, ne punem în șezută cu fața spre direcția de alergare. Aștept semnalul. Da? Mă ridic în viteză. Sprint.
Mă retrag cu spatele în viteză. Respir. A fost al treilea. Da? Următorul. Înșezut cu spatele către direcția de alergare, da? Aștept semnal. Mă ridic. În cea mai mare viteză mă întorc corpul jos. Mă retrag cu spatele, da? Respir. Am făcut 4, mai avem 2. Următorul, da, copii, pe burtă, cu fața spre direcția de alergare. Aștept semnalul. Mă ridic, împing în picioare în viteză. Mă retrag cu spatele. Da? Respir. Și ultimul, v-am spus, e obligatoriu să aveți între 15 și 20 de secunde pauză între aceste sprinturi. Da? Cu spatele întins pe direcția de alergare. Sper că mă vedeți. Aștept semnal. Mă ridic, plec în sprint, ocolesc, mă retrag. După ce am făcut și al 6-lea, respir foarte bine. Avem 2 minute pauză. Bun. Și pregătim următoarele 2 exerciții. Intrăm în partea fundamentală a antrenamentului, da? V-am spus tot din sticluțe. Punem la 1 metru între ele. Da? Ați observat cum am așezat, da? 5 metri distanță, avem 6 sticle de plastic, da? Sau 6 jaloane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1 metru distanță între ele, avem 5 metri și 5 sau 6 gărdulețe, da? E foarte bine dacă puneți orice găsiți acasă, o cutiuță undeva înaltă la maximum 30 de centimetri de la sol, da? Facem 2 trasee. Urmează imediat. Bun? Prima dată la primul palier, cel din stânga, da, unde avem sticluțele, eu o să vă arăt câte un singur exercițiu din fiecare, da? O să vă arăt puțin și pozițiile de bază. Este foarte, foarte important să executăm corect ceea ce executăm, pentru că eu de-aia nici nu am fost adept la antrenamentelor online cu copilaj de vârstele celor pe care noi avem, pentru că ei trebuie tot timpul corectați și mă bazez pe voi, părinții, că sunteți ochiul meu acolo, da? Începem pe primul palier aici, primul, da, tot la fel cu semnal de la părinte, copilul ia poziția, la semnal, da? În cea mai mare viteză, da? Trecem printre obstacole, da? Ușor mă întorc înapoi. Da, ați înțeles? Vă uitați acum la mine, acest exercițiu îl faceți de 3 ori. Da? De 3 ori, în viteză, corpul jos, pași mărunți, corpul jos în viteză, da? Țac, țac, țac. V-am spus, în viteză, totul se face în viteză. Mă retrag ușor, respir. Tot așa 20-30 de secunde pauză între repetări. Apoi, cel de-al doilea, plec din joc de gleznă, la semnalul părintelui, da? Un joc de gleznă foarte rapid, uitați-vă la brațele mele, da?
trec printre aceste obstacole. Șerpuit. Da, mă interesează. Coordonare, braț-picior, cât mai mulți pași, mai mult, cât mai mult, da? Corpul puțin de tot a plecat în față. Asta este mișcarea. Venim, respirăm. Tot la fel de 3 ori repetăm exercițiul. Și ultimul la acest palier. Tot la fel, îl vom repeta de 3 ori. Luăm poziția la start, la fel părintele cu fluierul sau cu bătaia din palme de startul. Și am plecat, pas adăugat. Pas adăugat, dreapta-stânga. Cu schimbat, corpul jos, copii. Corpul jos. Mă retrag ușor. Ușor, respir. E foarte important să nu stăm pe loc. Și când ne revenim din mers, deplasare, respirație. Acest lucru tot la fel de 3 ori. Da? Am plecat, v-am zis, pas adăugat, pas adăugat, pas adăugat. E foarte important piciorul din exterior în care împingem. Da? Pas aici, împing în el. Nu e mișcare grea, știți că le-am făcut. E foarte important să le repetăm. Bun, am terminat la primul palier. Trecem la palierul numărul 2. După cum v-am spus, avem 6 obstacole la maxim 30 de centimetri înălțime față de sol. Da, respirăm. Ne pregătim. Tot la fel, câte 3 din fiecare, da? O să avem 3 exerciții, de 3 ori le repetăm, deci în total 9. Primul, tot la fel la semnal, da? Peste gărdulețe, câte un genunchi sus, dar tragem de genunchi, da? Aici. Da, coordonare bună. Mai fac o dată. Și în viteză, copii. Am intrat deja în partea fundamentală unde trebuie să lucrăm, da? Deci am plecat. Da? Pe respirație, mă întorc ușor înapoi. De 3 ori. Pauză de 20 de secunde. Respirăm. Bun. Al doilea. Fiți foarte atenți. Sper că se înțelege ceea ce fac. Mă poziționez în lateral. Aștept semnalul. Și trag cât un genunchi lateral sus, da? Uitați-vă foarte bine. Acum, bun, pe aceeași direcție mă întorc cu celălalt picior. Da? Am revenit, respir. Facem inghinal, partea interioară, da? Încălzim, aduc piciorul în interior. Da? Deci vin, eu îl fac în mers, să înțelegeți. Iau în viteză, cum am făcut de prima dată. Bravo, vedeți, da? Braț, picior opus. Și când mă întorc, la fel, da? Cu piciorul celălalt, ridic genunchiul cât mai sus și respir. 3 serii. Da, copii? Bun? Și ultimul din această categorie, încercăm să acoperim întreaga gamă de parte fizică, de mișcări, de exerciții fizice, de speciale, da? Să ne dezvoltăm bine motricitatea, dintr-un joc de gleznă la semnal, da? Da? Genunchii sus, da? Ambele picioare, da? Hop! Aici, aterizarea pe vârf, mă întorc ușor înapoi. E foarte important ambele picioare, da? Nu ne grăbim, da? Ați înțeles, da? Ambele picioare, aterizez, în 2 genunchi, trag, da? 3 din fiecare. ...30 de secunde pauză. Și știu că
mai are 2-3 mișcări care le putem face, dar tot ce vă arăt acum le puteți extinde la undeva la 2 săptămâni. O să revin cu un filmuleț, voi puteți lua din această filmare ce vă place, vi le adunați dumneavoastră, vi le puneți cap la cap și puteți selecta anumite părți pentru ceea ce vreți să faceți și în funcție de ceea ce dispuneți, mijloacele și spațiul de care dispuneți, da? Avem un exercițiu de coordonare, da? Nu e obligatoriu să faceți tot odată. Eu vă arăt niște exerciții, o să le aveți acolo pe grup, vizionați, vă notați, părinți, da? Și ne uităm puțin la copii. Faceți-vă timp, nu-i mult, 20 de minute, 30 de minute pe zi, da? Bun, copii? Mișcăm ușor, totul se face din mișcare ușoară, da? Ce vreau, da? Ridic genunchiul drept, 2, 3, genunchiul stâng, 1, 2, 3, genunchiul drept, 1, 2, 3, genunchiul stâng, 3, genunchiul drept, 2, genunchiul stâng, 2, 3, genunchiul drept, 1, 2, 3, genunchiul stâng, da? Coordonare, 3, genunchiul drept, da? Asta ar fi mișcarea, v-am arătat-o cu încetinitor, da? Dreptul, 1, 2, 3, da? Deci fiți foarte atenți. Dreptul, dar în jos. 1, 2, 3, stângul. 1, 2, 3, drept. 1, 2, 3, stângul, da? Asta undeva la 30 de secunde, dacă o puteți ține. O să vă arăt și în viteză acum. Ritmul voi îl hotărâți, voi îl decideți până prindeți mișcarea. Nu vreau viteză și executa greșit, da? Și am plecat, da? 1, 3. Vedeți? Braț, picior opus, brațul drept, piciorul stâng, brațul drept, piciorul stâng, brațul stâng, piciorul drept, da? Da? 30 de secunde să țineți, ritmul ăsta face foarte, foarte bine pentru coordonarea voastră. Urmează la sol imediat. Bun, copii, avem o salteluță, da? Dacă avem și o minge, e mai bine, animăm un pic exercițiu, da? Primul exercițiu, ne întindem pe spate, brațele pe lângă corp, nu scap nici cum de căței mei, vedeți că îs tot călare pe mine. Mingea o ținem între picioare și cu brațele pe lângă corp, ridicăm mingea de la sol, ținută între picioare, da? Maxim la 30-40 de centimetri de sol. 10 repetări, maxim 10 repetări. Mă întorc și în lateral puțin să mă vedeți. Uitați, să-i arunc și la bubu mingea, da? Spatele, omoplații, capul rămân jos, doar din bazin ridic picioarele care sunt întinse, da? 10 repetări. Acesta ar fi primul exercițiu de abdomene. Al doilea, mingea în brațe, picioarele îndoite, da? La 90 de grade, da? Mă ridic, pun mingea, mă las, mă ridic, o iau, brațele întinse, o așez la loc, da? Iar mă întind, iar o iau, iar o aduc în față. Încercăm să facem asta de 10-15 ori odată și facem 2 serii de acest gen, copii, da? Încercăm să facem 2 serii, nu-s mult, 10-15 repetări, nu vreau viteză, nu avem greutate, este doar un pic pentru tonifierea trunchiului și abdomenului, da, copilași? Foarte bine, următorul exercițiu. Da, mingea braț aici sus și pe vârfurile picioarelor să stăm undeva, vedeți, da, v-am mai arătat, ne uităm la minge, împingem în vârfuri și încercăm să stăm așa sus cu mingea 1 minut. 1 minut pe vârfuri, pe vârfuri, pe vârfuri. 1 minut, 1 minut, 1 minut, mingea sus, privirea la minge, piciorul perfect întins, da? Mă ridic pe vârfuri, încerc să țin mingea acolo. Este un exercițiu care dezvoltă mult ligamentele și gamba piciorului. Bun. Următorul exercițiu la sol, care îl puteți face
pe burtă, da? Putem și cu minge, dar e puțin mai greu, da? Facem bărcuța, copii. Am mai făcut și asta la antrenament, da? Brațele lângă cap, da? Picioarele arcuite în spate, mă întorc să mă vedeți și din lateral. Ce mă interesează, da? Din balans, mă ridic, picioarele sus, pieptul sus, picioarele, pieptul, da? Copii, încercăm 10 ridicări în față, da? Adică de 10 o să ridic trunchiul din balans. Un balans continuu, nu este greutate, nu este efort. Bun. Următorul exercițiu care îl putem face la sol. Mă așez într-o poziție încât să înțelegeți dumneavoastră, da? Spatele, genunchii la nivelul șoldului, brațele la nivelul umărului în pământ, da? Ridicat piciorul în spate, da? Și facem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cu piciorul drept, nu îl pun jos piciorul drept și vin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Spatele e foarte important, uitați-vă la spatele meu, e drept, da? Nu stau adunat, spatele drept, aduc genunchiul la piept și întind, aduc, întind, da? Tot de 10 ori. Astea sunt pentru piciorul drept. După ce am terminat, ne revenim un pic și ne mutăm pe piciorul stâng, același lucru, da? Ridicăm piciorul și facem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vedeți spatele, da? Și plecăm 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Transpir și eu de nu mai pot, că și la mine mișcare tot mai puțin în perioada asta. E foarte bine că reușim să facem mișcare. Bun. Mai avem 2 exerciții. Și trecem apoi la antrenamentul tehnic. Copii, da? Știm toți că la fotbaliști cei mai frumos să vă mușchi ăștia de la picioare, da? O să discutăm despre ei când creșteți mai mari, se cheamă quadricepsul. Cum dezvoltăm forța în ei. Ca idee, noi nu avem nevoie de ea, dar avem nevoie de stabilitate. Pentru a avea o tehnică bună și o viteză bună, e foarte important să avem și forță, da? Facem fără greutate, da? Prima dată, mâna după cap, picioarele depărtate la nivelul umărilor, da? Și dăm drumul 10 genoflexiuni. 10 genoflexiuni, copii, dar mă interesează corecte, da? Mă întorc să mă vedeți, vedeți spatele drept, las fundul, spatele drept, las fundul jos, spatele drept, las fundul jos, spatele drept, da? Nu fac așa, nu stau nici pe spate, nu vin nici în față. Spatele drept împing doar din picioare, doar din picioare, da? 10 genoflexiuni, 10 genoflexiuni, după aceste 10 genoflexiuni, da? Pe salteluță, cum să mă așez să mă vedeți mai bine? Haideți că prima dată mă așez așa, da? Aici, da? Și la semnal, 15 secunde, alergăm cu picioarele, da? Privirea în față, tragem genunchii, da? Către piept. O să mă întorc în lateral, să înțelegeți mai bine mișcarea, da? V-am zis undeva la 15 secunde, părinții să-i cronometrați, dar vreau să fac într-un ritm susținut, da? Asta e poziția și de aici, aici, privirea în față, spatele drept, copilul aleargă, aleargă, da? Trage genunchiul. Asta mă interesează să faceți, 15 secunde, pauză 30 de secunde, după aceea încă 10 genoflexiuni. Corect executate, da? E foarte important să executăm corect. Mâna după cap, privirea înainte, spatele drept
Și dăm drumul, da? 1, 2, 3, 4, 5, până la 10. Copii, asta a fost antrenamentul fizic. O să vă trimit imediat și antrenamentul tehnic, da? Vă pup, spor!